Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetele 2. Azi vreau să continui puțin să citesc versetul 7 și voi face un lucru care nu-l fac de obicei. O să mergem să citim câteva versete din Cartea Esterei, din alte capitole. O să sărim, dar bineînțeles ne întoarcem după la versetul 7. Dar cred că este un lucru foarte important. Dumnezeu este un Dumnezeu de principii. Dumnezeu este un Dumnezeu de principii. Dacă lucrurile în viața copiilor lui Dumnezeu ar veni, s-ar întâmpla, s-ar manifesta doar pe bază dragostei lui Dumnezeu, noi toți am zburat de fericire pe pământ. Așa mult Dumnezeu ne iubește. Dar pe pământul acesta, lucrurile nu se întâmplă doar pe baza dragostei lui. De aceea chiar Domnul Iisus zice, căutați mai întâi împărația lui Dumnezeu și neprihăniri, dreptatea lui. Și atunci când nu înțelegem că Dumnezeu e un Dumnezeu de principiu și ne bazăm doar pe dragostea lui pentru a aștepta să facă cu tare lucru sau cu tare lucru, rezultatul de multe ori este frustrare, este suferință, este poporul meu pierde din lipsa de cunoștință. Și ieri am atins un punct foarte, foarte important în relația ta cu Dumnezeu, să înțelegi. Versetul 7, Estera 1, versetul 7. Iar de băut turnau în vase de aur, de felute soiuri, era belșug de vin împărătesc mulțumită darnicie împăratului, dar nimeni nu era silit să bea, căci împăratul poruncise tuturor oamenilor din casa lui să facă după voia fiecăruia. Ar fi șocat dacă Dumnezeu ți arată lista de lucrurile negative care sunt în viața ta doar pentru că este voia ta. Doar pentru că nu ai fost determinat să vrei, nu ai fost hotărât să vrei. Doar pentru că ți s-a spus, e rău să-ți dorești, să vrei lucru. E rău să te gândești cum să zic, la binele tău. E rău să plănuiești, e rău să visezi. Există un mod de a dori, există un mod de a căuta lucrurile care este greșit, da, există. Există un mod de a face că ceea ce este pământesc să fie prioritar, da, este greșit. Dar chiar când Domnul Iisus zice căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu, nu zice căutați numai. Cuvintele au un sens, fiecare cuvânt are un sens. Nu zice căutați numai, căutați mai întâi. Și puțin cunoștința care am de limba română, când zice căutați numai, nu, când zice căutați mai întâi, înseamnă că sunt alte lucruri care le caut. Diferența este că împărăția este prioritate. Căutați mai întâi
Nu numai. Pentru că dacă zicea numai, înseamnă nu mai cauți alte lucruri. Și dacă nu mai cauți alte lucruri, celelalte lucruri care el zice și celelalte vi se vor da deasupra, păi dacă tu nici nu le vrei, cum se vor întâmpla? De aceea acolo trebuie să citim cu atenție, căutați mai întâi, e vorba de prioritate. Dar nu zice acolo, căutați numai. Pentru că experiența umană, experiența oamenii trebuie să fie diversă. Așa Dumnezeu a făcut. Chiar în textul care l-am citit, Biblia zice așa, se turnau în vase de aur de felurite soiuri. Asta este diversitate care există în împărații. Există o diversitate așa mare. Dumnezeu vrea că viața ta cum să spun, să treci printr-o diversitate de experiențe. De aceea a zis, caută mai întâi. Pentru că sunt și alte lucruri care e bine să le caut pentru că vor îmbogăți experiența ta ca și ființă umană, ca și creația lui Dumnezeu sau ca și copila lui Dumnezeu mai departe, aici pe pământ. Pentru că, de exemplu, dacă zic caut mai întâi, dacă zic caut numai împărație, de exemplu, nu trebuie să învăț, de exemplu, să cânt la un instrument. Dacă cauți numai împărație, multe lucruri nu mai trebuie să le fac. Nu trebuie să mă duc, de exemplu, să alerg dimineața, că trupul să fie sănătos, că să zic așa. Nu. Caut numai. Este o alegere. Dar, de exemplu, în căutarea mea a împărației, cunoștințele care poate le voi dobândi în alt domeniu, condiția trupului meu, condiția mintea mea, mă ajută să mă trage înapoi. De aceea nu e scris acolo numai. Pentru că noi, ca și oamenii, ca să fim complet, avem nevoie de o diversitate de experiențe, de o diversitate de cunoștințe. Diversitate. Ok. Deci, caută mai întâi. Când inversăm ordinea lucrurilor, acolo este greșit. Și acolo este, cum să zic, provocarea. Cum să fiu și să am diversitatea lucrurilor de care am nevoie pentru a avea o experiență pe pământ, cum pot să fac lucrul acesta și să nu fac căutarea lui Dumnezeu, să nu treacă la un nivel secundar sau dar să rămână prioritate. Asta e provocare și nu e totdeauna simplu. Dar asta trebuie să așa. Atâta timp când împărația este primul lucru care îl căutăm. El a zis căutați mai întâi. Nu a zis căutați numai. Pentru că a știut că suntem oamenii care suntem încă pe pământul ăsta. Și niciodată nu ne cere să trăim ca suflete fără trup când știe că noi avem trup și suntem pe pământul ăsta. Ziceam că o să citesc alte texte din Estera. Hai să mă duc la ele. Deci, Estera 4:11.
tot slujitorul împăratului și poporul din ținutul împăratului știu că este o lege care pedepsește cu moarte pe oricine, fie bărbat, fie femeie, care intră la împărat în curtea dinăuntru, fără să fie chemat. Numai acela scapă cu viața căruia îi întinde împăratul toiagului împăratesc de aur. Când citim acest text, Estera știe exact ce zice, pentru că știe exact cum se întâmplă lucrurile. Dar ce spune aici este incomplet. Când ea zice, când este încurajat de Mardoheu, o să ajungem și acolo, dar am făcut un pic o săritură înainte pentru a arăta ceva foarte important. Când ea spune, eu nu pot să mă duc la rege pentru că nu am fost chemat și știi că există această lege care pedepsește cu moarte oricine care intră acolo fără să fie chemat. Scapă doar cel care regele întinde toiagul de aur, adică care va găsi îndurare. Și de ce zic este incomplet? Pentru că, hai să citesc Estera 5 acum, versetul 2. Când a văzut împăratul pe împărăteasă Estera în curte, ea a căpătat trecere înaintea lui. Și împăratul a întins Esterei toiagul împăratesc pe care îl ținea în mână. Dar când regele face acest gest, când întinde toiagul lui de aur și prin asta zice, ok, ai găsit, ai căpătat trecere, am milă, nu vreau să fiu omorâtă, vreau să scap cu viața. Da? El este rege și a întins toiagul. Totuși, acest gest este incomplet. Pentru că când citim mai departe, după ce regele întinde toiagul de aur, Estera trebuie să facă un lucru. Și asta nu a spus mai devreme la celălalt. Acolo zice doar, dacă mi întinde, și așa este. Dar, practic, după ce regele a arătat îndurare, Estera trebuie să facă un lucru. Și Biblia zice, Estera s-a apropiat și a atins vârful toiagului. Aș vrea să vezi această imagine. Regele întinde toiagul, zice, ai căpătat îndurarea. Dar procedura, dacă vrei, mecanismul prin care scapă, nu se oprește doar la faptul că regele a întins toiagul. Persoana la care este întins toiagul trebuie să vină și să se atingă de toiag. Când copiii lui Israel, Dumnezeu le spune, v-am dat țara. Pentru că Dumnezeu este împăratul în versul lui, ca și cum a luat țara Canaan în mâna lui și a întins la copiii lui Israel și zice, uite, v-am dat țara, luați. Dar ei, ca să poată beneficia de ce a dat el, trebuie să se apropie, să atingă cele de, adică să se ducă și să stăpânească țara. De aceea sunt anumite lucruri pentru care te rogi, care nu le primești, pentru că în mintea ta regele aruncă toiagul de aur către tine. Sau regele se ridică și vine și pune toiagul lui de aur să te atingă. Când în realitate nu se întâmplă așa. În realitate, de fapt, el doar întinde toiagul ca să spună, ok, ai căpătat, îți dau, dar tu acum apropie-te și să te atingi de toiagul care este întins. Sunt lucruri pentru care o să te rogi, până nu înțelegi că nu sunt lucruri care vor fi aruncate
în buzunarul tău. Vor fi aruncate așa peste tine. Dar sunt lucruri care Dumnezeu ți le dă. Întinde, zice, uite, ia. Și tu trebuie să vii și să te atingi și să le iei. Altfel, le vezi doar cu ochii. Dar copiii lui Israel ar fi zis, Dumnezeu ne-ai dat țara. Minunat, îți mulțumim. Dacă nu s-ar fi dus și ar fi luat în stăpânire, nu ar fi avut țară. Deci este important să înțelegem și cum Dumnezeu ne dă lucru. Există lucruri care ni le dă, cum pot să zic, care pur și simplu e ca și cum sunt aruncat în buzunarele noastre, adică în viața noastră. Așa apar. Dar există lucruri că atunci când ni le dă, dacă nu ne apropiem să le luăm, deși ni le-a dat, nu beneficiem de ele. Mântuirea este dat nu așa fără plată. Dumnezeu, prin Domnul Iisus, a întins toiagul îndurării lui peste toată omenirea. Dar nu silește pe niciun om să atingă acest toiag de îndurare, care este crucea. Fiecare trebuie să se apropie și să se atingă dacă vrea să fie mântuit. Dacă Dumnezeu face asta pentru mântuire, care este darul cel mai prețios, tu crezi că lucrurile mai puțin importante, care totuși avem nevoie de ele, tu crezi că lucrurile respective scapă de acest principiu? Unele lucruri încă le aștept, nu pentru că Dumnezeu nu a răspuns. El a răspuns, dar tu nu știi cum să te duci să iei ce ți-a dat. Și dacă ai acceptat acest mod de gândire, că nu trebuie să vrei nimic, e și mai mare problemă, pentru că nu vei avea ce ți-a dat. Pentru că în împărăție regele nu silește nimeni să se bucure de darnicia lui, de bunătatea lui, de ceea ce dă. Când e vorba el să judece, cu siguranță. Când e vorba de judecată, nu o să te întrebe, vrei să fii judecat sau nu? Oamenii nu o să fie întrebat, vrei să te aruncăm în iazul de foc sau nu? Acolo, când e vorba de judecată, vrei sau nu, se aplică. Dar când e vorba de darnicie, bunătate, îndurare, împăratul nu silește pe nimeni și zice să se facă după voia fiecăruia. Dumnezeu să te binecuvânteze.